Hai, bestie! Unde mă duci? Hai să te întreb ceva. Ce ai vrea să facem? Să bem. Hai la frigider să-mi iau o bere până nu se termină. Dar închide puțin ochii. Și după ce deschizi, facem ce vrei tu. Deschide. Deci, ce vrei să facem? Vreau să mergem la frigider să beau o bere. Ok. Închide iar puțin ochii. Și după ce deschizi, facem ce vrei tu. Hai tu că pierdem tot cheful. Deschide. Deci, ce vrei să facem? Tu n-ai înțeles. Ne beau ăștia toată berea. Vreau să mergem la frigider să-mi iau o bere. Tu n-ai înțeles, of. Ok. Ultima oară. Ia închide puțin ochii și după ce deschizi, facem ce vrei tu. Ne-zi acum, ce vrei să facem? Pune-te capră. În sfârșit. Dar fii blând cu mine. Du-mă la frigider! Ia! Zică-l-o,